Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou la o nouă lectură general colectivă pentru prima lună a lui 2026, luna ianuarie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cum deja mulți dintre voi v-ați obișnuit, pun câte o carte din minunatul oracol al frunzelor de cei pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni. Să vedem așa în mare cam ce este important de știut pe săptămâni. Înainte de a vedea ce ne spun cărțile, trebuie să vă istorisesc un pic și vouă cum vă afectează tranzitele astrale Zodia Scorpion. Trebuie să vă spun că această primă lună din an vine cu un ambient social foarte prezent. Pot apărea chiar anumite provocări la nivel domestic și există un cumul de multe planete pe care încerc să nu vă umplu capul cu date tehnice din punct de vedere astrologic. Cert este că vă vor împinge foarte mult să vă doriți, să dialogați, să cunoașteți oameni noi. Și aș spune că din punctul ăsta de vedere spiritual voi veți fi la un nivel foarte ridicat. Aș putea zice că Pluton pentru voi în această lună, mai ales pentru cei din primul decan, și aici fac o mică paranteză, voi lăsa ori în descriere, ori vă va apărea cumva la sfârșitul clipului lista cu zodiile și decanii săi, unde puteți căuta să găsiți Zodia Scorpion și să obțineți informații adiționale vis-a-vis de fiecare decan, cum este el și ce caracteristici are. Și am închis această paranteză. Deci, cum am mai spus, acest Pluton pentru cei din primul decan poate genera anumite probleme la nivel domestic sau la nivel familiar, așa că ar fi bine totuși să jucați cartea păcii în această lună, să încercați să vă păstrați calmul. Eu aș spune că și un anumit aspect legat de Uranus, care încă se află, chiar și un pic retrograd, încă se află în Taur, vă va permite în general, nu numai semnelor de pământ, dar și de apă, semnul în care vă aflați și voi, să vă deschideți așa puțin câte puțin la acele realități vizionare, inovatoare, creative. Da? Iar voi, în particular, fiind un semn fix, va trebui să vă conteniți un pic, să fiți ponderați un pic și să acceptați într-un mod cât mai conștient, să adoptați așa o atitudine cât mai flexibilă a comportamentului, să evitați conflictele cu ceilalți și nu neapărat, poate și conflictele cu voi înșiși, că voi aveți acest talent să vă mai aveți conflicte și cu voi. De asemenea, aș mai spune că Jupiter vine un pic să armonizeze aspirațiile voastre, dorințele voastre și în special dorința de a schimba ceva în viața voastră, chiar dacă nu aveți foarte clar ce anume trebuie să schimbați, dar apare dorința asta de a schimba ceva. Neptun iese din Pești, intră în Berbec pe 26 ianuarie, lucru care pe voi vă va afecta, să zic așa, pe sectorul ăsta profesional, așa că încercați să fiți atenți, alerți
Și chiar și atunci când ieșim din zodia Capricorn, intrăm în zodia Vărsător undeva pe 21 ianuarie, toate aceste energii probabil o să vă aducă destul de multe tensiuni cu propria familie, așa că, per general, așa, încercați să fiți cât mai pașnici, așa cât mai, nu neapărat docili, dar încercați voi să nu provocați aceste evenimente, pentru că există și acest impuls. Cât privește viața voastră profesională sau finanțele, ianuarie, în urma intrării lui Neptun în Berbec pe 26 ianuarie, e posibil ca munca să se schimbe, să simți foarte multe lucruri, să poți chiar profita în mod înțelept de tot ceea ce vine pe partea asta carierei profesionale și e posibil, dragilor, ca un contract, o înțelegere, o asociere să sufere niște schimbări. Ce este foarte bun, faptul că Jupiter totuși este în favoarea voastră din punct de vedere legal, așa că totuși mențineți-vă alerți pe planul ăsta al carierei și chiar și al bănuților, iar lucrurile cumva vor începe să se miște, desigur, eu aș zice cam din a doua jumătate a lui ianuarie. Dacă vorbim de viața sentimentală, așa per general, se pare că inima voastră își dorește intensitate, dar universul vine și spune: trebuie să fii mai structurat, trebuie să ai grijă de ceea ce deja deții înainte de a vă aventura să faceți ceva mai mult. Este adevărat, Uranus poate să vă ușureze un pic și să aveți o întâlnire foarte importantă cu cineva foarte original, dar care posibil ori să treacă printr-un divorț sau chiar să nu fie liber. Așa că mare grijă. Schimbările, este adevărat, sunt pe drum, mai ales pentru cei din ultimul decan în Scorpion. Acum, dacă vorbim de cei care sunteți deja într-o pereche, într-un cuplu, comunicarea va fi punctul cheie în această lună, iar pentru a evita foarte multe certuri, conflicte în interiorul relației voastre, trebuie să comunicați, să dialogați într-un fel cât mai calm, cât mai pacifist posibil. Lucrul ăsta, sentimentele voastre vor fi foarte prezente, mai ales până pe 17 ianuarie. Veți fi foarte jucăuși așa și inventivi. Și acest lucru vă va favoriza în așa fel încât totuși să aveți o foarte bună armonie în interiorul perechii voastre, al relației voastre. Iar începând cu 20 ianuarie, e bine să încercați să calmați de fiecare dată ambientul în relația voastră. Dacă vorbim de cei singuri pentru voi, dragilor, avem multe planete în Capricorn, îl avem pe Mercur, pe Venus, pe Marte, care cumva îți va oferi toate armele pentru a te duce la cine te interesează. Te ajută cumva să ajungi la acel suflet, la acea persoană care pe voi vă interesează în mod special. Așa că profită de primele 3 săptămâni din ianuarie. Este adevărat, trebuie să ai grijă și la comportament, să-ți ajustezi comportamentul dacă vrei ca această energie să se oprească pentru mult timp alături de tine. Este o persoană pentru unii dintre voi pe care voi deja poate ați cucerit-o și cumva, chiar dacă este aproape cucerit, asta nu înseamnă că nu poate fi și pierdut. Așa că încercați să vă folosiți de toate aceste arme cu ghilimelele de rigoare pe care vi le oferă această conjunctură planetară în Capricorn, în așa fel încât să
să păstrați această energie, dacă asta desigur vă interesează. Așa, pe general, sfatul astrologic pentru voi, dragilor, ar putea să ne vorbească de provocări personale care vor fi în prim plan în ianuarie. De asemenea, nu renunțați în a vă lupta, în a fi combativ, dar în același timp mențineți-vă loialitatea dacă voi vreți să păstrați această, cum să spun eu, aceste legături poate la nivel familiar și e posibil, asta este o caracteristică care va cam urmări cam pe tot parcursul lui 2026, cu predilecție în prima jumătate a anului. Și anume, anumite secrete, anumite lucruri care vor ieși la lumină. Lucruri din trecut care ori nu și-au găsit rezolvarea, ori situația la momentul respectiv nu a permis-o să se vindece, să se rezolve și este maniera lui Saturn de a spune îți mai dau timp. Așa că prima jumătate a lui 2026, așa per general, este o perioadă în care pot apărea lucruri din trecut pentru a-și găsi o rezolvare, pentru a le clarifica, a le vindeca. Și aici eu aș mai specifica un lucru, putem vorbi chiar și de probleme de sănătate. Acele afecțiuni care le-ați crezut rezolvate, e posibil să recidiveze, așa că încercați să acordați un pic mai multă atenție sănătății. Pentru că de situații, într-un fel sau altul, le putem găsi rezolvări, dar în ceea ce privește sănătatea, dragilor, aveți grijă de ea, pentru că știți cum e, dacă suntem sănătoși, trecem peste tot și peste toate. Acum, haideți să vedem cu ce vine. Prima săptămână întreagă, da? 5-11 ianuarie. O nouă locuință sau o nouă atitudine. Cred că unii dintre voi încă din această săptămână vor încerca să facă un pic de curățenie, așa, printre prieteni, printre poate curățenie sau pur și simplu vă schimbați atitudinea față de ceilalți și veți fi mult mai limitativi cu ceilalți. Cum de asemenea, posibil să aveți vestea unei noi locuințe sau o schimbare de rezidență, nu neapărat cumpărată, ci pur și simplu o mutare. Cea de-a doua săptămână vine cu o pasăre în zbor, cu noutăți care vor fi pe drum. Vești, eu aș spune, de departe. Hei. Așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, în a treia săptămână sunt șanse să apară niște secrete. Dar haideți să vedem despre ce e vorba și cu aceste secrete. Sunt niște secrete vis-a-vis de cineva care, nu știu, ori vă bârfește, ori vă poartă sâmbetele, ori în permanență are ceva de zis despre voi. Și e posibil ca și aceste noutăți să aibă legătură cu această energie. Este o energie care vorbește mult și face puțin. Cea de-a patra săptămână vine cu, mare atenție, aici vine cu o critică din partea cuiva, dar care este foarte validă și pe care voi va trebui să o acceptați. Ce înseamnă asta? Înseamnă că, așa cum îmi place mie să vă spun, și este foarte sănătos până la urmă să acceptăm acele critici constructive și nu destructive. Și în a patra săptămână e posibil într-adevăr cineva să vă spună anumite lucruri care aparent sunt destul de criticone, așa, pot deranja, ca să spunem, să vă deranjeze un pic ego-ul, dar totuși ele sunt reale și chiar vă pot ajuta. O critică constructivă pe care voi ar trebui să o acceptați și să o luați în calcul. Haideți să vedem care este energia voastră și cum intrați voi atât în noul an cât și în
în luna ianuarie. Ia să vedem care este energia, dragilor mei, din Scorpion. Ia să vedem. Hei. Să vedem. Energia voastră este una chiar foarte bună și ține foarte mult de comunicare, așa cum bine am văzut și pe parte astrologică. De ce? Pentru că puterea cuvântului înaintea folosirii forței fizice este mult mai importantă. Se pare că sunteți hotărâți să treceți peste anumite obstacole, vreți să îmbunătățiți și aici este foarte important. În primul și în primul rând vreți să vă îmbunătățiți starea de sănătate, cum de asemenea și anumite aspecte din viața voastră sentimentală. Totuși în această lună să știți că ar fi bine pentru cei care credeți în aceste lucruri și considerați că vă pot ajuta să purtați un talisman al bănuților. Eu aș putea să vă dau un exemplu pe care și eu însă îl folosesc. O frunză de dafin uscată ținută în portofel alături de bani. O energie bună, o energie în care, cum am mai spus, veți avea această putere să îmblânziți bestia din voi și în același timp să îmblânziți și pe alții. Și cred eu că asta este și cheia, comunicarea inteligentă în această lună, să o traversați fără prea multe probleme. Acum, haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna ianuarie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Ia să vedem. Și începem cu planul profesional. Da. Dragii mei dragi, aici puteți fi foarte bine voi, pentru că e o regină de cupe care vă reprezintă ca și zodie de apă. Se pare că voi aveți în plan un proiect destul de creativ. Și să știți că acest proiect creativ, mai ales cu asul ăsta de cupe aici, îți va aduce chiar și șansa unei avansări sau chiar și șansa unui nou job. Problema este alta, indiferent de situație, că e vorba de acest plan, că e vorba de șansa obținerii unui job pentru cei care îl caută. Dragilor, fiți atenți la adresele de mail, la cutia poștală, la acele mesaje, la acele apeluri, fiți un pic mai atenți, că acum, mesajele și veștile și cererile și ofertele în epoca asta a tehnologiei vin prin aceste instrumente de informare, așa că încercați să fiți atenți, pentru că puteți pierde informații importante legate de muncă, informații legate de această șansă foarte bună pentru voi. Iar un lucru și mai important, e posibil ca o energie care să fie, acum poate să fie tot dintr-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, la fel ca și voi, care este o persoană nouă, dar care te poate ajuta și chiar poate să-ți devină un bun aliat pe domeniul ăsta profesional. Dar nu uitați-vă, verificați mereu cutia poștală, mail-urile, mesajele, da? Pentru că prin intermediul acestor instrumente va veni această ofertă, această șansă foarte bună pe plan profesional. Mergem mai departe. Pe partea finanțelor. Pe partea finanțelor, dragilor, situația voastră financiară, cel puțin la începutul lui ianuarie,
este una care vă cam obosește. Este una care vă cam obosește și e ca și cum ai zice, am obosit să duc grija banilor, am obosit ca de fiecare dată să mă uit lung în portofel și să drămâi ultimul bănuț, sau poate că unii dintre voi începutul lui ianuarie vine cu un mic blocaj care trebuie să vă spun că nu va dura și cumva vor exista, nu știu, poate perechea voastră să vină cu o soluție foarte bună, pentru că vor veni niște bănuți extra care să vă scoată din această stare. Acum, de asemenea, putem vorbi de o problemă de sănătate. Pentru că am văzut că există aici o preocupare vis-a-vis de o îmbunătățire a sănătății voastre. Nu știu dacă voi aveți vreo programare la medic și aveți această teamă vis-a-vis de sănătatea voastră. Trebuie să vă spun și insist acest lucru la voi în mod special, mare grijă cu sănătatea în acest an. Dacă aveți de făcut programări la doctor, duceți-vă, faceți-le și chiar dacă nu le aveți, încercați să vă faceți verificări din când în când, analize, în așa fel încât, mai ales cei care știți că ați mai avut probleme în trecut, pentru că există într-adevăr această situație în care anumite probleme de sănătate să revină în viața voastră, dar cu o bună gestionare și cu o atenție mărită, eu zic că se poate trece peste. Aici putem vorbi într-adevăr și de acest lucru, dar situațiile se pare că se vor rezolva. E adevărat, nu imediat, va mai dura un pic de timp, dar cel puțin, știți cum e, dacă o luați din pripă, atunci este mult, mult mai bine. Doiul ăsta de cupe îmi spune că luna asta, în general, veți avea cam atât cât vă trebuie, va fi destul de echilibrat, e bine că nu apar lipsuri, da? Și șaptele de monede îmi spune că, așa cum am mai spus, trebuie să aveți un pic de răbdare și pe planul ăsta financiar, pentru că lucrurile încet încet se vor rezolva, dar aș spune că rezolvări vor veni după anumite probleme financiare din trecut, dar trebuie să mai aveți un pic de răbdare și să nu vă pierdeți optimismul. Haideți să vedem pe planul vieții sentimentale pentru cei care sunteți deja într-o relație, formați deja o pereche. Voi, dragilor, se repetă cifra 9. Cifra 9 care este guvernată de Neptun, dar și de Pluton și este o energie feminină yin. Eu aș spune că vă dăruiți foarte mult din punctul ăsta de vedere al perechii voastre și eu aș spune că aveți un altruism aparte în această lună. Unii dintre voi chiar aș spune că simțiți nevoia să închideți capitole din viața voastră sentimentală tocmai pentru a vă pregăti pentru noi etape, dat fiind că vorbim și de viața voastră de pereche. Acest 9 de bâte îmi vorbește de o stare ușoară de oboseală sau chiar mai accentuată, pentru că poate unii dintre voi v-ați apărat într-un fel sau altul relația împotriva altor persoane care băgau așa bățul prin gard și mereu aveau ceva în plus de spus, dar se pare că cu acest 9 de monede cumva înțelegerea, iubirea, poate chiar și o călătorie vă poate ajuta. Este foarte interesantă această regină de spade. Cei care aveți ascendentul în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, trebuie să vă spun că aveți tendința către sfârșitul acestei luni să fiți mult mai retrași. Să fiți mult mai retrași și, nu știu, ceva să vă
împiedice sau pur și simplu nu simțiți în acel moment să vă exteriorizați ceea ce simțiți. Asta nu înseamnă neapărat că nu mai iubiți sau că nu mai aveți sentimente sau nu mai aveți trăiri, emoții, ci pur și simplu această oboseală, această luptă cumva vă va închide un pic, vă va face un pic mai reci în ideea de a nu mai vă lăsa răniți, cel puțin pe partea asta sentimentală. Da? Un aspect chiar important, dacă nu vorbim de voi, cei care aveți un ascendent în zodiile de aer, trebuie să vă spun că este o energie, în mare parte este feminină, dar la fel de bine poate să fie și o energie masculină, dat fiind că este o lectură general colectivă, atât pentru doamne cât și pentru domni. E posibil ca o femeie sau o energie, hai să-i spunem așa, nu contează dacă e femeie sau bărbat, dar este o energie puternică care poate influența, mare atenție, atât în bine cât și în rău, relația voastră. Atenție cu această energie. Atenție la impulsivitate și la dialogurile astea foarte dure, foarte directe, pentru că aici este o energie care are această putere. Îmi cer scuze, am încercat să mă țin de cuvânt și să fac lecturile pe care vi le-am promis, doar că așa se întâmplă. Când exagerezi. Nu, acestea le mai fac, pe urmă voi face o mică pauză până ajungem la prima lectură săptămânală. Sper să reușesc câteva zile să fac un pic de pauză. Mai ales cu răceala, cu gripa care circulă și pe aici pe la mine. Un pic complicat, dar mergem mai departe. Haideți să vedem cei singurei. Cei singurei, dragilor, voi sunteți dezamăgiți. Intrați în ianuarie destul de dezamăgiți de o energie care v-a promis o grămadă de lucruri și nu a făcut nimic pe planul ăsta sentimental. Poate că ați avut parte de o decepție într-un interval de timp foarte scurt. Dar acum ce este important? E posibil ca această decepție să nu dureze foarte mult timp. De ce? Pentru că s-a întâmplat în scurt timp. N-ați avut timp să vă angajați în sentimente foarte profunde, da? Nu ați avut timp să aprofundați foarte mult și atunci lucrul ăsta, să zicem că vă poate ajuta. Avem un 6 de cupe, o reîntâlnire cu trecutul, o nostalgie a unei relații din trecut sau o persoană din trecutul vostru. O persoană cu care posibil să fie avut o relație sau nu, să fie cineva pe care voi l-ați cunoscut sau ați cunoscut-o cu mulți ani în urmă. Iar acest lucru, această reîntâlnire, vă poate echilibra foarte mult. Nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva, dar apare această moderație. O moderație care pe voi vă va ajuta în primul și în primul rând să vă acceptați așa cum sunteți voi. Paradoxal, această întâlnire sau această nostalgie a trecutului vă va ajuta să aprofundați și mai mult felul în care voi vedeți viața și cum acționați voi, cel puțin pe planul ăsta sentimental, care sunt principiile și valorile cu care voi vă ghidați când e vorba de relații. Iar faptul că vă veți înțelege un pic mai bine, un pic mai profund, va aduce un echilibru, ceea ce nu este rău deloc. Haideți să vedem și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa și care vor avea
oarece importanță în această lună ianuarie și avem litera G, litera C, litera S, litera W, opa, încă o dată litera G, Y, M, D și a mai ieșit o carte, litera Z. Ca și zodii, în afară de cele pe care le-am menționat în lectură, predomină zodiile de aer, Gemen, Balanță, Vărsător, zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion și cam atât deocamdată. Haideți să vedem acum și ce mesaje au îngerii pentru voi în această lună ianuarie, dragilor din Scorpion, și ce numere sunt importante pentru voi. Care sunt mesajele îngerilor pentru dragii mei din Scorpion? Ia să vedem. Nu. Mai încercăm. Hopa. Ia să vedem. Și îl avem pe Haziel, Imamiah și Manadel. Dragilor, să știți că există șansa unei reîmpăcări cu cineva din familie în această lună. O încercare sinceră, aș spune. Ori din partea voastră, ori din partea unor anumiți membri din familie. Acum avem numărul 9, numărul 52, numărul 7, 36 și încă o dată 9. Numărul 9 se repetă, asta poate să ne vorbească și de data de 9 sau în funcție de fiecare ce îi rezonează vis-a-vis de aceste numere. Care sunt mesajele? Îl avem pe Haziel, care spune că există o iertare divină și că poți obține acele prietenii și acele favoruri într-un stil mare, iar anumite promisiuni vor fi asigurate. Deci aici promisiunile se vor ține de cuvânt cumva, da? Ceea ce s-a promis se va ține. Îl avem de asemenea și pe Imamiah, care ne vorbește de distrugerea acelor inamici. Aș spune că cineva va face o greșeală. Cineva va face o greșeală și în așa fel încât se va vedea, vor cădea niște măști și se va vedea efectiv care este adevărata situație sau care este adevărata față al unor persoane care, nu știu dacă voi le știați că vă sunt inamici sau nu, dar lucrul acesta, într-un fel sau altul, aceste greșeli pe care ei le vor face, le vor distruge în același timp atât puterea, dar e posibil chiar să se simtă și umiliți. Îl avem pe Manadel, care vine cu o muncă atât internă cât și externă, iar se pare că vei acorda un ajutor unor persoane pentru a-și putea păstra poate jobul și sunteți oarecum protejați împotriva unui dezastru. Mare atenție pentru cei care poate locuiți în zone în care de obicei în această perioadă se întâmplă tot felul de evenimente de natură meteorologică. Mie mi-apare cu acest Manadel că veți fi protejați. Și de asemenea alții dintre voi veți depune un efort, veți munci să-i ajutați pe alții, în special pe partea profesională.
Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această lună ianuarie. Vă mulțumesc că mi-ați fost alături. Vă aștept în continuare, desigur, și la următoarele lecturi. Eu, ținând cont de faptul că în momentul în care eu fac aceste lecturi, încă mă aflu la diferență de doar câteva zile de finalizarea lui 2025, eu totuși vă urez să aveți un 2026 așa cum vi-l doriți voi. Un lucru de care va trebui să țineți cont, acela de a avea mai multă grijă de voi, de sănătatea voastră. Nu fiți temători în ceea ce privește acest an. 2026 este un an al curajului, al ambiției, dar sigur și cel mai important, al originalului, al autenticului și al practicității. Faceți lucrurile cât mai practic, transformați-vă visele în realitate, dar în această modalitate originală, fără teamă și fără frică. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.